vitamine! O, pui mei! În capul îmi venea ori. Vai, copii, e pe pericol mare! Vai, Groapa morții! Mai vrei energie? Mormântul. Dă nevoie. A, ce mă duc în picior. A murit? Aproape. Aproape. Energie! Energie! Nu mai aveți, domnule! Da! Aici este pericol, de asta merg acasă. Nu dăm telefonul să filmez aici ce e. Ai grijă să nu urli. Gri! Pauze! Doamnelor și domnilor, fiți ațiți! Bear Grylls! Bear Grylls, vă pe film de natură! Bă, da! Dă-l, mă! Că nu ți-l scăp. Vino mai aproape. Vă arăte! Vă arăt. Bear Grylls, ce este aici? Pericolele! Fenomene! Fenomene strane. Bun. Haide, Mario. Care reușește? Vă dau în funie! Astăzi o plouat, deci e un pic mai greu ca tura trecută. Ce-aș filma? Ce-aș filma? Dar-mi papuși mai nouți! Eu duc pe ea. Nu filmați, nu filmați! Sunt muși, tată! Muș de pui. Cred că au pe cineva. Gata? Ba! Nimic. Ba, gata, băi. Stop, stop! Un om, un om, un om. Unde? Unde, bă? Unde, bă? Încearcă să te sui pe acolo. Nu, acolo, tată. Uite prin garajul Era un om acolo, știi? Și m-am prins pe el. Nu-ți mai băga mâna în cur. Cine? Tu. Nu minți. Ce? Omul venit aici. Ei, vino, vino. Unde e, omule? Acolo jos, nu? Unde? Nu văd nimică. Bă, dacă vrei ceva mai rapid, filmezi-o repede și cu Sergiu, hai aici. Sergiu ăsta, vino. Pune-te în film ăsta și cu ce-o repede. Bă, nu filma, bă! Ba da, bă. Până visul dispare, bă. Ia sari în cap, Mario. Fă în plonjoare, așa. Un 360. Hai să mă apuc. Hai, bagă viteză mare până acolo pe drum și întoarce-te. Ia mâna, Sergiu. Gata, am găsit omul. Prospecie. Nu te las, nu? Să mă picior. Bicicleta scârțioare! Bravo. Uite, cască! Hai!